cât mai e până la el. Prima acasă acolo și la mine, până în grădină, n-am avut cartofi, n-am avut ceapă. A venit apa până acolo? Da. La inundații? Da, la inundație, când a venit el, că el pe aici și-a făcut vadul. Și spuneți că a rupt aici și a făcut vad nou? A avut nenea ăsta curtea, cât e mărăcine acolo. Până acolo a fost vadul, malul lui. A avut omul grădină de vală, ăștia la fel. Și aici nu e nimica, până acolo a fost. Și spuneți că în 2005 cu inundațiile a rupt. 2005-2006. Da, când a venit Oltețul acum mare. Să rămână. Adică stai și taleaci. Acolo. Acolo, acolo a fost stacul grădinii omului. Acolo a fost, că ne vede Dumnezeu. Vine vorba, nu e să bași vină la... La nimeni. E apă, dar până acolo a fost grădina omului. Dar aveți primar, doamnă, la primar ați fost cu chestia asta. Primarul am fost, nu ne bagă în seamă deloc, domnule. De ce? Dar ce spune primarul? Nu spune, zice că a făcut, dar nu s-a dat niciun fel de interes. Păi stați că vorbiți și dumneavoastră. Că dumneavoastră sunteți, ia uite, aveți... Da, autorul, ca Știi ce ne-a spus? A zis așa că eu, deodată ce m-ați votat și sunt pe scaun, nu mă dă nimeni afară. Așa spune? Da. Oh. M-ați votat, nu mă dă nimeni afară. Adică ne iau de aceea v-am adus în fața noastră, să vedeți și dumneavoastră cu martori, pentru interviul acesta. Să poate să mai trăim aici sau nu să mai poate? Păi vă cade tot acolo. Ați avut grădină până acolo? Da, domnule, până unde e târșule, unde e prundul ăla, acolo a fost capul grădinii. Acolo a avut oamenii grădină. Da, până acolo. Ne-a spus așa, ne-a spus așa că a venit 37 de miliarde. Ce ne-a tăiat din ele jumate. Unde e jumate, domne? A zis că a venit 78 de miliarde. Unde sunt banii? Când au spus că a venit banii? Anul trecut? Da. Da. S-au alocat și a returnat. S-au alocat banii și s-au returnat înapoi, că a zis că n-are ce să facă cu ei. Așa a zis? Da. A zis că n-are ce să facă cu ei. Odată ce m-au votat, nu mă dă nimeni pe scaun afară. Așa ne-a spus. Vă rog din tot sufletul. Dar Consiliul Local la noastră trebuia să declare stare de alertă aici. De, domnule, că n-a declarat nimic. Nu s-a luat nicio măsură. Și vecinul este... Da, păi bate în spatele nostru apa. Vezi că te filmează. Te dă la unde stați? Mai încolo? Nu, aici. Tot aici. Vecin, da. Suntem vecini. Aici stăm. Nu s-a luat nicio măsură. Mai am 30 de pași, dai copilului până în mal. 30 de pași, nu numărat copilul ăla. Dar știți că la o adică, dacă pericolul crește, ați putea fi mutați de aici, ați putea fi evacuați. E, domnule, dar unde să ne mai ducem? Nu se ne mai ducem. E mai mare cheltuială, să știți. Mai fac eu la bătrâneță ce-am făcut la tinereță, nu mai fac, domnule. Să știți. Ăsta e primarul pe care l-ați ales. Păi nu l-am votat, adevărul ăsta e, dar ce să facem acum? Să ne dăm cu pumnii în cap. Doar dacă n-a făcut, a fost Oltețul în cască. Nichitel, domnule, se vedea talpa piciorului. Ne termina, până aici la Ciorteascu la Lea. Da. Nu s-a făcut nimeni, nu s-a luat nicio măsură, doamne. Asta niște acte, ce să fac? Dacă nu e ceva făcut, nu să-mi arate niște acte. Niște hârtii, arată niște hârtii pe asta. Ce acte? Ce scalea? Niște hârtii făcute de citire. La Slatina, ce de la Slatina? Că și cu asta nu a apărat, domn primar. Domn primar n-a făcut nimic, să știți. Nimic n-a făcut. Păi sâmbătă când a venit subprefectul aici și cu ce echipă a mai venit, dânsul n-a venit. A fugit, am înțeles. A fugit, da. Păi da, n-a venit aici. A fugit, da. A fugit toți, nimeni n-a fost aici așa. Da. Și vicele a fost cu domnul subprefect. Subprefect. Da. Da. A fost un inginer. Cum îi zice? Mătâcă Marcel și lui Ilie Ivici, cum îi zice? Trocaru Ilie. Atât. Și cu domnul primar. Și cu domnul subprefect. În rest n-a fost nimeni. Ce veți face în continuare dacă autoritățile nu găsesc o soluție tehnică? O soluție... Ne ia apa! Ce să mai facem altceva? Dom'le, eu vreau decât să deschid poarta ca să mite Oltețul pe poartă. Că dacă închid poarta, nu mai deschid. La urmă. Să mai n-ai ce mai deschid. Păi dacă închid poarta, nu mai deschid poarta. La poartă nu mai deschid nimic. Dacă n-au făcut cât au fost bine, dar acum că punerea... Toată vara a fost Oltețul mic și cea ca ce utilaj. N-a adus nimic. N-avem noi comuna fonduri să facem... Dar nu știe nimic, ca și nu știe nimeni. Să facă pe fondurile primării. Bani la noi, de unde bani la noi?
N-are oamenii bani să Sunt dea la... fonduri 80 de Ăștia cu miliarde. banii la stat cum să facă? Am văzut Ajutoare devizul. undeva. Și din fondul Unde european e? se face. Proiectul la primar a venit cu el aici și a aprobat de Consiliul Europei 80 de miliarde pentru toată treaba asta aici. Dar promite că cineva trebuie să fie un om care să se intereseze. Dacă am avea Undeva nu s-a aprobat, mă. și dacă noi am avea și noi un parlamentar din aia, un guvernator de la mare, de cu împrejurimile ăștia, îl făcea de marmură, dar nu de piatră. Păi avem, domnule, avem mai mulți, nu numai unul. Avem. Păi vin acum, domnule. Acolo alegeri vin. Zilele astea Acum mai trebuie alegem vină ca să ea. se omoare, să ducă, să câștige milioane Vin la doar pe acei pe stradă, în ne Europa. cântă La muzica, Consiliu să-i acolo. votăm și la urmă gata, ne Și pe uită. funcție pe el. Nu mai dau pe aici nimeni. Știi când mai vin acum? Eu vă spun în public, la anul în timpul ăsta să-i votăm din nou.